stimați profesori, dragi colegi! Pentru cine nu mă recunoaște de acum 5 ani, sunt Dana Levi, Altarovici, acum Altarovici, locuiesc în Israel din 1973. Am condus un laborator de biochimie în cadrul unei policlinici regionale din orașul Rehovot. Acum am ieșit la pensie în 2011, am doi băieți, Liviu 44 de ani și Noa am 37 de ani și de la fiecare din ei am un set de gemeni, două fete de la Liviu de 6 ani și jumătate și doi băieți de la Noam de 1 an și jumătate. Acum la pensie mă bucur de nepoți, ne plimbăm mult în excursii, mergem la teatru, la operă, la concerte, avem abonament la un club din Institutul Weizmann, un club sportiv pe care îl frecventăm în fiecare zi și vă dorim petrecere frumoasă și multă sănătate și pace tuturor. Vă sărut cu drag, Dana.